Prieteni, sănătate și bine v-am găsit, un bun venit la toți cei care vă uitați la clipul acesta și la cei care sunteți mai vechi și știți că sunt mai multe clipuri cu băile Figa Beclean. Vrem să vedem ce și cum mai e atmosfera în anul acesta, în vara aceasta. Știți că după un sezon de vară întârziată și de multe ploi ne bucurăm acum de raze solare și vrem să vedem ce ne mai oferă, ce noutăți mai e, cum e atmosfera, spuneam de data aceasta, și vrem să recapitulăm puțin, așa un istoric, cum s-a ajuns la această minunată stațiune care îi în top locații din România, locații de relaxare. Și hai să vedem, după cum vedeți, topogane înalte, ape foarte bune și care te îmbie să faci o baie, mai ales pe canicula care îi acum nu știu dacă vedeți clipul acesta iarna, nu-i caniculă, dar când filmez eu să știți că așa îi și ne bucurăm. Spuneam, bine ați venit în inima Transilvaniei. În acest video te invit la într-o călătorie prin timp și relaxare la una dintre cele mai apreciate stațiuni balneare din România, Băile Figa Beclean. De la începuturi modeste până la un complex modern, afli azi tot despre această destinație de vară. Începuturile 2006-2008, totul a început în 2006 când administrația locală a orașului Beclean a decis să valorifice o zonă mlăștinoasă bogată în mol, sapropelic și apă sărată, resurse naturale cu proprietăți terapeutice recunoscute. După o serie de studii geologice și proiecte de infrastructură, în vara anului 2008 s-a deschis oficial parcul balnear Băile Figa Beclean și de atunci ne bucurăm, după cum vedeți, de tot felul de distracții, cel mai lung și cel mai topogan din țară și acolo cu diferite alte facilități. Hai să revenim puțin, am vrut să vedeți și cum arată din zona aceasta, o zonă foarte frumoasă cu multe și imaginile vorbesc de la sine. În primii ani, Băile Figa atrăgeau în special localnici și turiști din județul Bistrița-Năsăud, însă începând cu 2010, zona a început să se dezvolte rapid. S-au construit piscine cu apă dulce și sărată, s-au amenajat tobogane acvatice, a apărut un lac cu barca și zone specifice de tratament cu nămol. Zona a devenit cunoscută drept micul Techirghiol din Ardeal. După care, în perioada 2016-2020, Băile Figa au intrat în topul celor mai vizitate locații balneare din România și se menține și acum, deci în top stațiuni balneare din România. Turiștii au început să vină din toate colțurile țării, iar infrastructura locală s-a extins, drumuri modernizate, asfaltate, parcare modernizate, pensiuni, campinguri și căsuțe de vacanță. În plus, parcul balnear a fost promovat foarte mult datorită acestor lucruri și sisteme de relaxare care ne ajută. Totul e foarte frumos, după cum vedeți, și verdeața de aici și tot mereu sunt lucruri care să mai adaugă câte un bazin, să adaugă de fiecare dată, sunt multe bazine, nu doar acela la început. Da? A fost primul cu apă sărată, acum sunt două, sunt mai multe, este piscină cu apă încălzită, sunt o grămadă de lucruri. Ia uitați-vă și aici cum arată topoganul acela. Și în ultimii ani Băile Figa au continuat să evolueze, au fost adăugate zone de wellness, jacuzzi și saune, spații de picnic și grătare, locuri de joacă moderne pentru copii, o să vedem și acestea imediat, platforme de socializare și evenimente în aer liber. În sezonul estival de anul acesta, stațiunea este mai populară și mai populată ca niciodată, fiind vizitată zilnic de mii de turiști. Băile Figa sunt mai mult decât o destinație de vară. Sunt un mix între relaxare, distracție, natură și beneficii pentru sănătate. Fie că vii pentru băile cu nămol, pentru tobogane sau doar să te relaxezi într-un cadru natural, aici găsești ceva pentru oricare din aceste lucruri. Plus, vrem să vedem în continuare
tot ceea ce spuneam mai înainte pentru copii, pentru tineri, să plictisesc de apă, au aici să facă sport. Dacă nu ai ajuns încă la Băile Figa, vara aceasta e momentul perfect. Verifică-ți programul și pregătește-ți costumul de baie și vino să descoperi una dintre cele mai apreciate stațiuni balneare din România. Dă like, abonează-te și lasă în comentarii experiența ta la Băile Figa sau dacă plănuiești, nu ai fost niciodată și vezi clipul acesta, dacă plănuiești să vii să vizitezi aceste locuri superbe. Spuneam, aici sunt tot felul de terenuri de joc amenajate pentru copii, pentru tineri, pentru oameni în vârstă, pentru toți cei care după ce sari în apă, te-au epuizat, este zonă de mâncare, sunt zone cu multe restaurante și o grămadă de lucruri, sunt zone umbrite, sunt o grămadă de... Deci nu rămâi niciodată fără să poți să faci ceva. Spuneam, zona aceasta cu diferite lucruri ca să te cațări, ia uitați-vă inele din acelea și sunt foarte multe, încerc să le văd pentru că, spuneam, de-a lungul anilor, de fiecare dată am clipuri cu anul respectiv și de fiecare dată să mai adaugă ceva și acum în construcție un alt bazin și alte facilități care să ne ajute. Sunt o grămadă, este și zonă în care dacă e furtună sau dacă e ceva, sunt bazine înăuntru cu apă caldă, cu jacuzzi, sunt bazine mari înăuntru și este centrul acela Legacy Beclean, centru recreativ Legacy și am clip și pe el, vă invit să urmăriți toate aceste clipuri ca să vă faceți nu doar pe baza acestui clip, dar și pe celelalte care le urmăriți să vă faceți o imagine completă. Ne bucurăm de fiecare dată când vedem aceste lucruri. Deci spuneam, copiii nu prea le place lor anumite lucruri sau poate sunt din aia care nu mai vreau să iasă din apă. Bun, dar trebuie să iasă și atunci sunt și aici tot felul de lucruri, de terenuri de joc și vedeți câte sunt pe aici, tot felul de locuri în care să ții echilibru, căsuțe și tot e jos e mole, e mochetă din aceea cauciucată și te ajută foarte mult. Acolo vedeți un copac din acela cu panouri solare în care tu jos poți să încarci orice device prin USB. Poți să-ți încarci telefoane, drone, GoPro-uri și o grămadă de tot ce vrei tu. Vedeți aici tot felul de labirinturi și de jocuri pentru copii și mai mici și mai mari. Am văzut o grămadă de bunici și am căutat și dimineața și seara să nu interferez cu mulțimea oamenilor ca să vadă. Acum în bazine nu pot să filmez apa goală, dar am căutat să nu să vedeți cât mai bine, dar totuși să nu fie multă populație aici să vadă și ca să vedeți exact ce este. Și ne bucurăm de fiecare dată, aici este un turn, vedeți cu tot felul de corzi și tu te cațări pe el și răsplata e după care te dai jos printr-un tobogan. Copiii iubesc lucrul acesta foarte mult. Aici e unul dintre ele, sunt două, unul mai abrupt și unul mai de la nivelul 1 și unul de la etajul 2. Hai să mergem mai departe și după cum vedeți o grămadă de lucruri și de obiecte și de relaxare pentru toată lumea. Spuneam pentru cei curajos, avem aici la etajul 2 tobogan, pentru cei mai mici avem de la etajul 1, totul e cât se poate de safe, vedeți acolo tot felul de hamuri și de o grămadă de balansoare și de spidere din acelea ca să vedeți o grămadă de lucruri cum sunt. Sunt tot felul de plase aici ca să ții echilibru și diferite obiecte în care ele se mișcă, că dacă calci pe ele se mișcă, merge mai departe. Aici este o roată în care dacă te pui acolo și te învârte cineva, poți să te învârți tot roată. E foarte bine pentru echilibru, pentru te dai cu capul în jos și tot felul de lucruri din acestea. Arată foarte, foarte bine și nu doar că arată foarte bine, sunt și utile distractive. Spuneam, nu doar copiii și tinerii și au tot felul de relaxări pentru mușchi, pentru sport, pentru arderi de grăsimi, pentru tot felul, după care dacă te plictisești te duci la mall ca să scapi de reumatism, dacă nu vrei la mall. Este bazină încălzită, o piscină foarte mare încălzită și
Aici cu bicicleta, trotinete electrice, biciclete normale, biciclete electrice, sunt și de închiriat, apropo sunt și de închiriat și sunt tot felul de facilități. Ia vedeți și un traseu din acela în care să te mergi cu role în cazul în care vrei, pe biciclete, pe trotinete, spuneam, sunt diferite stâlpi cu panouri solare și cu lumini care seara reflectă de acolo foarte bine zona aceasta, vedeți aici se poate și am vrut să vedeți și nu în 360 de grade, dar o panoramă, vedeți căsuțele acolo, cum sunt cabane, zeci de căsuțe, dacă nu sute de căsuțe, în care primesc turiști, aici cum arată, ia vedeți aici traseul acesta, în care să mergi, să faci tot felul de, cu biciclete, cu role, spuneam, cu tot felul, tinerii și copiii iubesc lucrul acesta și îi un beton foarte bun, adică e net, din acela poți să te duci cu bicicleta, poți să faci o grămadă de lucruri și este un timp de calitate, adică noi muncim un an de zile și suntem sub stres, sub muncă, sub tot felul de lucruri, de vește din acestea și aici o relaxare de o zi, de câteva zile te ajută foarte mult. Aici de la sol, cum sunt umbrele acelea, cum arată dinăuntru, e undeva între 6-7 seara și am vrut să vedeți cum arată și acolo, pentru că ziua pe căldura aceea ești în bazine, ești în tobogane, ești în tot felul de alte lucruri, nu stai pe aici, dar când vrei, când s-a terminat energia, vii și te ungi cu mult, stai acolo, spuneam, sunt USB-uri din să-ți încarci device-urile și te ajută foarte mult. Aici nămol ca să te faci, este și două bazine de apă sărată și spuneam, nu doar că te relaxezi, dar te și împrospătezi ca și om. Te vii cu dureri de spate, de reumatism și te duci fără ele. Aici sunt amenajate aerosoli salini, picură apă și ea se sparge printre crenguțele acelea și îți dă cumva, dacă stai la o jumătate de metru, îți dă cumva așa o stare foarte bună și respiri aerosolele aceea. Aici, spuneam, este pistă și de ATV-uri și de biciclete și de trotinete și de tot ce vrei. Se poate face, sunt speciale amenajate și poți să faci cât vrei tu. Aici, în partea aceea cu nămol și cu papură, cum e amenajat și vedeți un pic și un peisaj din partea aceasta și cum e făcută, sunt o grămadă și ele tot se înmulțesc de la an la an pentru ca să primească zeci de mii de turiști și asta zilnic. Gândiți-vă cât de frumos și cât investițiile de bune și de mari sunt în zona aceasta, s-au dezvoltat foarte, foarte mult. Dacă filmezi doar dintr-un colț, nu îți dai seama de tot. Dacă filmezi, ia vedeți, toată stațiunea înconjurată de piste pentru ATV-uri, pentru biciclete, trotinete și de călătorie. E seara, iei iubita de mână și faci o plimbare sau eu știu, dacă ești un om mai în vârstă și îți amintești, povestești pe acolo sau te ungi cu nămol și faci până se îndrește pe tine, faci așa o plimbărică prin stațiune, e foarte, foarte frumos. Ia uitați-vă, suntem undeva pe un pod și sub noi este un pavaj acolo și se trece dintr-un bazin sărat spre celălalt bazin sărat și acesta e primul, cel original de apă sărată și de aici, din câte am înțeles, se pompează apă exact așa la un alt bazin mai deasupra, dar e foarte frumos. Și aici sunt aerosoli salini și sunt dușuri ca să faci încălzite de la soare și foarte, foarte frumos. Aici e un a doilea bazin sărat, dar sunt multe, este râuleț Leneș de vreo 500 de metri, sunt tobogane pentru copii, sunt tot felul de distracții pentru orice vârstă. Pentru cei cu afecțiuni și în vârstă sunt două bazine mari de apă sărată, pentru tineri și pentru marea masă sunt bazine, piscine și încălzite și din acestea în afară sunt, dacă vine furtună sau ceva, sunt mai multe piscine și în interior. Aici spuneam, puteți să luați masa, puteți să serviți un răcoritor, tot felul de lucruri și
Sunt o grămadă, sunt terenuri de tenis, sunt terenuri de fotbal, după cum ați văzut, și toate lucrurile acestea te îmbie la relaxare, să-ți dorești să mai vizitezi. Și sunt oameni care spun în felul următor: în fiecare an venim aici și ne simțim bine aici, zona în care, una dintre zone, că sunt mai multe zone în care să iei masa, dar sunt multe zone, sunt foarte multe zone. Deci nu stai la coadă vreodată sau la rând. Și aici spuneam teren de tenis, teren de fotbal sintetic, avem, din câte știu, 2 de tenis și 1 de fotbal, este și zonă de masaj, sunt aici copăcei care sunt împletiți, răchiți din acelea și curățate, împletite, și ele s-au format așa, vedeți, trunchiul împletit, așa din ele împletite, verdeață, bună dispoziție, copii, muzică, n-am lăsat muzica aceea ca să nu contravină cu drepturile de autor de pe YouTube, dar îi foarte, foarte frumos. De fiecare dată aici vedem păunul acesta, vedeți, are un cap și este un păun acolo, nu prea l-am văzut eu, dar zic, bă, ai văzut păunul acela de flori? Și vin de ani de zile, dar abia anul trecut l-am văzut și acum vreau să mai vi-l arăt încă o dată. Ia uitați-vă ce frumos, e lung, nu știu cât să aibă, vreo 7-8 metri, e lung, e frumos. În fiecare an sunt plante, sunt flori, au autopicurare, le udă. Aici vedeți centrul recreativ Legacy. Spuneam, dacă vine furtună sau găsiți o zi ploioasă ca să nu vă strice concediu, păi uitați-vă, este aici piscine interioare încălzite și tot felul, și verdeața aceasta care ne bucură, diferiți copăcei, diferiți arbuști. Totul e foarte bine aici. Când intri, e o portă din aceea sculptată de Maramureș, de meseriașii de acolo, și dăinuiește după ani de zile și e foarte frumoasă. Spuneam, este o zonă acum spre ieșire și noi mergem acasă, nu știu cât e, 7-8 după masa, aproape de seară, se pot închiria, spuneam, tot felul de device-uri din acestea, biciclete electrice, ATV-uri, trotinete, biciclete, și puteți să închiriați pe acolo. Sunt o grămadă de tonete cu tot felul, de la mâncare până la acestea. Asta o mai rămas că restul să strâng, să închid. Dar v-ați făcut o idee și până data viitoare, sănătate și mult bine!